Salut! Dragii mei, mă bucur foarte mult când dați câte un like, câte un share, câte un comment, ca și ceilalți din jurul vostru, cei dragi, să poată urmări, să testeze, să verifice și ei ca aceste lucruri pe care noi le facem aici să facă parte din viața lor, din experiența vieții lor. Astăzi pentru voi am ceva ce e adânc, e ascuns înăuntru, pentru care mintea și partea noastră instinctuală lucrează toată viața ca să ajungă aici, în stări, în emoții, în sentimente, în simțuri, în acest motor care acționează voința, perseverența, motivația, inspirația, creația, ideea în noi oameni. Dragii mei, pentru voi vă dau cum să fim noi sănătoși aici. Dragii mei prieteni, ca să fim noi cei mai sănătoși, cei mai șmecheri, cei mai tari între ale emoțiilor, ca să avem partea asta curată noi și să avem într-adevăr combustibil, că de aici este combustibil, de aici pleacă de fapt către un motor foarte mare care este întregul nostru corp, ca să ajungem la obiective, la țeluri, la tot ce vrem noi să facem cu viața noastră, atunci partea asta trebuie să fie sănătoasă. Pentru voi astăzi am pregătit 5 reguli pentru sănătatea emoțională. Pentru că dacă o avem, noi suntem dispuși să facem multe în viață. Ce vreau pentru voi este să nu mai trivializăm, să nu mai pervertim, să nu mai suferim din prisma emoțiilor. Și îmi doresc acest lucru pentru voi. Dar pentru asta, hai să urmărim cele 5 reguli, cele 5 beneficii pe care ar fi bine să le facem în viață ca să fim extrem de sănătoși. 1. Dragii mei, priviți oamenii în ochi mai mult de 3 secunde, pentru că o anume latură, o anume perspectivă apare, o anume bucurie apare, o anume fericire apare când privești un om mai mult de 3 secunde în ochi, deoarece el va crea o conexiune, tu vei crea o legătură cu el și zidiți mai bine relația, zidiți mai bine legătura între voi și relația voastră, indiferent de orice natură ar fi ea, crește. Și anume ajungeți după ceva timp să vă deschideți mai mult, să vă ajutați mai mult, să aveți mai multă dragoste, empatie, compasiune și multe alte lucruri de oferit unul altuia, dacă învățați măcar minim 3 secunde în ochi să vă priviți. 2. Observă rapid problemele altora. E un pas necesar ca noi să fim sănătoși în trăirile noastre, emoțiile noastre și să observăm că ceilalți au problemele lor de asemenea, cum le avem și noi pe ale noastre. Când vezi că un om face ceva rău, îți face ție sau face altuia, atât poate acel om să facă în acel moment. Dacă cineva spune, băi, ești prost, ești proastă, atât poate el să judece, să raționeze, să simtă, să facă în acel moment pentru tine sau în raport cu tine. Iar dacă tu vii și dai cu pumnul și spargi freza, atunci e clar că și tu ai probleme mai mari decât el. Dacă în schimb îi observi lui problemele și observi faptul că atâta poate să știe să facă în acest moment, ai șanse să fii cu un cap mai înalt decât el în inteligență cel puțin sau în dăruire emoțională și să îl înțelegi că așa este. De asemenea, când avem conflicte cu ceilalți, dacă observăm foarte repede că acești oameni atât pot face, atât se pot dărui ei prin negativități, prin frustrări, prin iritabilitate, prin nervozități, prin suferințe, atât pot face ei, noi ce putem să facem este să îi ajutăm, să le dăm o direcție și să îi acceptăm cum sunt, fără să punem la inimă tot ceea ce ne zic ei nouă sau zic altora. 3. Dragii mei, opriți-vă să aruncați cu tigaia în ceilalți. Ce înseamnă asta? De multe ori avem tendința, avem instinctul sau puterea instinctului să dăm uneori o vorbă urâtă, să dăm o tigaie, un pumn sau să ne luăm la întrântă cu cineva și la propriu și la figurat. Pentru că noi vrem să facem dreptate, avem această dăruire, noi să facem dreptate într-o situație, într-o relație și uneori mai rău facem decât să ajutăm situația. O să observăm în aceste momente când ne vine să ne exprimăm emoțiile negative că pierdem foarte multă energie din trup, când ne doare capul, când ne îmbolnăvim celulele și ne îmbolnăvim fizic și nu mai suntem dispuși să mai facem lucruri după pentru că am pierdut foarte multă energie. Și o să observați ce ușor este dacă faci un simplu switch, un simplu schimb aici de gânduri, să vedeți dacă nu mai exprimați ceva negativ prin emoții și faci un schimb
și exprimați ceva pozitiv prin emoții când este un conflict cu celălalt și îți vine să-i dai, poți să le îmbrațe, atunci treaba devine extrem de benefică pentru tine mai ales și după aia pentru relația ta. Că dacă reușești să faci asta, dragă prieten, atunci te iau în brațe și eu te felicit și îți spun bine ai venit într-o viață frumoasă, pentru că te vei opri din a rezolva cu pumnul sau cu tigaia sau cu nervii sau bă, te bat, și atunci te vei îmbuna să-l ajuți, să-i oferi condiții, să-i oferi direcții celuilalt care este în fața ta și care a greșit, poate față de tine sau poate față de el însuși. 4. Vorbește în afară. Când ai un conflict, vorbește în afară și nu cu tine însuți. Avem acest dialog interior care se învârte într-una în capul nostru despre ce am făcut, ce vom face și ce facem acum, și într-una vorbim cu noi înșine, dar în afară nu spunem, nu ne manifestăm vorbele și din păcate pierdem foarte multe lucruri pentru că nu le aude nimeni. Iar dacă eu le vorbesc doar în capul meu și tu nu le auzi, nu ajută pe nimeni. Dacă încep să vorbesc când sunt eu cu o anume stare de iritabilitate sau frustrare și vorbesc cu ceilalți și mă deschid în fața lor, atunci e fantastic pentru mine să elimin tot gunoiul ăsta care l-am în cap vis-a-vis de ce am făcut sau ce fac negativ și să mă exprim altora într-un mod manierat, diplomat, frumos, încât să nu rănesc sentimentele sau viața altcuiva. Iar acest lucru aduce enorm de multe beneficii, e un lucru minunat dacă îl poți face, să vorbești mai mult cu ceilalți decât cu tine însuți, pentru că vei elimina din ceea ce îți spui ție negativ. Că dacă, de exemplu, am fost și m-am certat cu un vecin astăzi, dacă după aia vorbesc, când ajung eu acasă, după ceartă și îmi spun, bă, ce fraier am fost, uite, puteam să fac asta, de ce nu l-am plesnit, de ce nu i-am spus asta, adică tot timpul trăiesc în mine după un eveniment, acest lucru eu îmi fac mie rău, eu îmi zidesc mie răul în mine și după aia voi fi predispus prin repetiție să fac și cu ceilalți. Dacă, în schimb, o las să treacă, ok, am fost prost cu vecinul, am fost fraier cu vecinul, mai departe viața mea decurge într-un mod în care eu aleg și când îl voi mai întâlni, mă voi revanșa față de el încât să-l ajut. 5. Elimină așteptările. Drag prieten, aproape toate conflictele din viața noastră sunt rezultatul așteptărilor înșelate. Noi când mergem într-un loc, vedem pe cineva care am văzut și ieri și altăieri la un loc de muncă, dar acest om astăzi are o reacție sau are ceva, spune ceva ce n-a mai spus până acum și se comportă diferit, ca să nu zic ciudat, noi o să ne uităm, bă, e cu capul, muceară, e plecat de acasă, da? Și începem să-l judecăm, să-l criticăm cum omul se manifestă altfel. Și această judecată vine pentru că noi ne așteptam ca acel om să se comporte frumos, manierat, jovial, să ne zâmbească cum o făcea și până acum. Și astăzi când îl vedem pe el așa un pic trist, noi începem să-l dar ce ai, hai, nu știu ce. Și atunci ne creăm aceste așteptări la toată viața noastră ca ceilalți se comporte cum s-au comportat ieri. Iar ei nu o pot face toată ziua pentru că ei nu se află într-o stare de continuitate emoțională și nu pot avea acea stare la fel de bună indiferent ce se întâmplă. Dacă reușești tu să faci asta prin aceste 5 reguli și să eviți, să elimini, să transformi așteptările în ceva ce pur și simplu apare, ce pur și simplu este, cu un om a nebunit, cu un altul fericit, că altul a făcut copii, că altul moare, că altul face alt lucru, atunci acceptăm viața care este, ne ducem în jurul ideii care este, pe care o observăm și ne trăim viața fără așteptări, fără să avem conflicte cu noi înșine, cu ceilalți și să dăm sens părții emoționale să fie într-o stare continuă de raport frumos cu tot ceea ce este în jur, cu păsări, cu oameni, cu divinitate și cu tot ceea ce mai doriți voi. Dragii mei, această emoție care vine cumva din emotion, din această mișcare care este transformarea din plan fizic în plan sufletesc, este combustibilul nostru să facem lucruri în viață. Noi, dacă avem acest combustibil noi și ceva ne atrage să facem, de aici pleacă, nu din minte. Dacă pleacă din minte, este un combustibil redus, care mâine, poimâine nu va putea susține. Dacă pleacă de aici, din partea emoțională, putem după aia să facem lucruri enorme, să facem lucruri mari,
dacă învățăm noi să ne raportăm emoțional la tot ceea ce este din viață fără să avem conflicte interioare sau fără să avem conflicte exterioare. Așadar, emoția este capacitatea de a da sens energiei uriașe pe care noi o avem în noi și hai să o punem la treabă într-un mod constructiv. Să vă fie de bine!